Lumea și bine v-am găsit la un episod din Minecraft cu Georgel. Salut! Trebuie să-l așteptăm pe Georgel. Sărăcuț de el, Georgel. O, pune-și pe mine afară, ce avem? Gata, aici vin. Uite-l aici. Nu. Ce fac și ei? Să nu mă mori serios. Salut. Să nu. Uite-ți-le, ele știu. Știi, mă? Să pun, hai pe mine înapoi. Dacă dai în mine, Uite, dacă vreau să mă ia de viață, băi. uite frere Iron. S-a pus tu până dai pe el. Ajăi, Ești, mă, stai. nu te mai văd. Stai să pun torțul. Mi-a făcut mine, dar ești... Bă, unde ești? Aj. Mamă, că mi-a luat de viață. Bă, nu mă mori. Mă dă în jos, fraiere, și te voi lovi. Nu da. Bă, dă-te și tu pe o parte! Spune, tai mânca, băi. Bă, mai văzut eu pe o parte. Am găsit ceva. Ce-ai găsit, Iron? Stăpânul inelul lor mai Iron. Stăpânul Iron. Bă, ești prost. Dacă mai faci așa ceva, opa, ăsta am luat eu itemele. Pare rău. Hai, că mi-e altele. Ți-ai luat porci? Aule. Băi. Ce, bă? Am ajuns într-un nucleu de mărginit. A, păi am torțele de la TV. Să-și mecher. O, uite cărbune! Vezi că mi-au alea de aur. Nu mai le pun pe mine. Stai cu mine. Uite, aici sunt două babe. Cine râde? Și mă deranjează în timp ce fac. Babele, te crezi că vezi? Vezi tu că nu mai am loc. Mă, că acum vin, că Ia, ce vrei? mi-au alea. Vrei să vezi dacă bagi vreun comentariu urât. Am găsit restul! Cu ce? Uite-l aici. Cum trebuie să mă... Cum dracu vreau să intru? Mamă, unde ești, mă? Hai, bă, Am găsit restul, bă, frăților, băi. Bă, am găsit restul, băi. Am găsit restul. Cum am dat? Bă, da, vin la tine cu de aur. A pus un copil de aur. What the... A, da, bă, pe ăsta. Băi, ce... Cum să fac? Bă, unde sunt? Bă, de ce mi-ai dat acolo? Băi, m-am pierdut. De ce? Să... Urmează torțele care ți mi-am lăsat. Unde ești, bă? Cred că n-am ieșit. Deci, hai cu mine să mă duci acasă. Gata? Hai. Copilul de aur. Copilul de aur. Sunt niște care le duc în acasă. Hai că le duci, bă, că tu ești gentil. Gata. Luate cărbuni. Deci, vom face episodul ăsta este foarte scurt, dar asta este. Hai, cam atât cu acest episod. Deci, da, cam atât cu acest episod. Pa, pa!